Ei bine, uite că nu am vrut să fac acest videoclip, dar cumva voi ați vrut-o, adică am văzut că au apărut diferite momente și videoclipuri pe TikTok, chiar și pe YouTube, un moment în care am vorbit pe D-Live despre ce s-a întâmplat și vreau neapărat să clarific situația asta împreună cu voi, pentru că voi sunteți cei care mă susțineți și voi sunteți cei care ați prins și momentele acelea cu fata respectivă pe care ați văzut-o pe episoade și pe live-uri și așa mai departe. Într-adevăr, ne-am despărțit. Asta este ce vă pot zice de început, povestea va continua, o să vedeți un alt Mădălin puțin mai diferit, un alt Mădălin puțin mai, nu știu cum să zic eu, puțin mai diferit din punct de vedere că tot timpul voi m-ați văzut competitiv, jucând în continuu Brawl Stars la trofee, cu străini, enervându-mă și așa mai departe, dar nu ați văzut și latura cealaltă pe care nu am arătat-o sau am arătat-o pe anumite momente din live-uri în care mai povesteam și vă mai spuneam chestii de genul. Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Ăsta ar trebui să fie intro sau nici nu știu, în fine nu mai contează. Ei bine, o să povestim absolut tot ce s-a întâmplat de la capăt până la sfârșit. Cumva vreau să vă explic ce s-a întâmplat, ca nu cumva să înțelegeți din alte părți sau mai știu eu ce, să vă povestesc eu tot ce s-a întâmplat și să nu interpretați alte poveștiri adevărate, cum era emisiunea sau ceva de genul. În fine, începem cu începutul. Cu începutul relației, într-adevăr, nu mai suntem absolut deloc, asta s-a întâmplat prin august. Deci din august până acum suntem în ianuarie 2021, a trebuit, ce e drept, să-mi treacă, gen, mi-a trebuit câteva luni să-mi treacă absolut de tot. Nu am vrut să fac videoclipul ăsta nici acum, dar a trebuit până la urmă pentru că mă băteați efectiv la cap și de asta vreau să vă rog din suflet. Nu cer absolut nimic, like-uri, comentarii puteți să lăsați ce doriți voi. Dar vreau, vă rog din suflet, să nu mă mai băteți la cap sau să mai spuneți să mai aduceți aminte. Totul s-a terminat, am pus punct, nu vreau să mai aduceți aminte, vreau să știți cu toții că s-a terminat și că nu mai am nicio legătură cu acea fată și să fie primul și ultimul videoclip în care vorbesc despre asta. Deci, eu m-am despărțit în august, din august ați văzut bine că m-am implicat foarte mult în canalul de YouTube, tocmai din acest lucru, de a uita acele momente, acele amintiri, în fine, cei care ați trecut prin chestia asta cred că vă imaginați sau știți despre ce vorbesc. Ați văzut că am făcut videoclipuri zilnice, live-uri de 4, 5, 8 ore, 12 ore, 14 ore și pe Trovo și aici. Peste tot am făcut live-uri tocmai pentru a uita. Altceva e când joci, când vorbești cu persoane pe live. Nu știu ce mă făceam fără voi, sincer, și fără canalul ăsta de YouTube. Cum puteam să trec peste acest moment destul de aiurea. Într-adevăr, m-ați ajutat foarte mult, de asta și am stat live. Bineînțeles că existau momente, seara, noaptea, mai știu eu când, în care ți-aduceai aminte și din nou treceam prin, cum să spun eu, prin acea melancolie sau nici nu știu cum să spun. Ulterior acum pot să discut deschis, fără să mai am vreo emoție din aceea super nasoală, să mă apuce vreo chestie din aceea, nu știu, vreo părere de rău sau mai știu orice altceva. Acum pot, după gen atâtea luni, să pot povesti. Bun. Începem cu început. În august ne-am cunoscut, gen m-am cunoscut cu această fată, în august ne-am cunoscut, fiind și ziua ei, cred că cu o zi sau două înainte, ceva de genul. Noi ne știam deja din liceu, știți deja chestia asta, dacă nu știți vă spun acum, ne știam deja din liceu. Ea a trecut printr-o relație toxică și eu la fel am trecut printr-o relație toxică, ea mi-a povestit mai multe că gen relația asta toxică se comporta foarte urât, era violent, era vai de mama lui, în fine, o chestie pe care nu am înțeles-o absolut deloc este că mi-a povestit și mi-a spus că efectiv a stat cu el din milă, gen cu fostul acesta și o să vedeți imediat că Dumnezeu e mare și are grijă de noi toți și la un moment dat ne dă pe bunul plac, ne dă pe sufletul nostru până la urmă și ne întoarce cum ar veni. O să vedeți la final, gen o să ne întoarcem la chestia aceasta, o să vedeți cam despre ce vorbesc, deci stați la final pentru că totul este, gen totul are legătură cu absolut toată povestea, în care efectiv a povestit că a stat cu el din milă, destul, gen câțiva ani buni, din milă, doar că se ținea de capul ei cumva și că a zis până la urmă, hai mă să încerc și că să-i facă pe plac, să stea împreună, nici eu n-am înțeles prea mult. Am fost ce e drept în dubii atunci pe moment, n-am știut, bă, cum adică să stai cu un om, cu o persoană doar din milă, doar, de ce, adică, de ce ai stat cu o persoană, bro? Eu unul cu toate persoanele cu care am stat, cu toate fetele cu care am stat pentru că mi-a plăcut de ele, pentru că am simțit ceva. Nici de cum nu am stat cu o persoană doar să-mi bat joc, doar din milă sau din orice altceva. În fine, trecem peste,
chestia asta. Mi s-a părut ceva super ciudat atunci, pe moment am trecut peste, am zis, bă, trecutul-i trecut, nu mai contează, pe lângă faptul că mi-a mai povestit ceva foarte nasol, dar nu vreau să intru în intimitatea unei persoane și are în continuare respectul meu și țin respect față de persoanele care mi-au fost alături, mai mult sau mai puțin, și nu au mai rămas în continuare, în fine, nu mai contează treaba asta. Deci, ne-am văzut atunci, în august, bineînțeles, fiind ziua ei, am zis să cumpăr și un buchet de flori, să fiu gentleman, să nu mă duc cu mâna goală, mâna în buzunar la prima întâlnire. Scuze că nu pot să mă uit doar în webcam, dar nu pot, nu sunt obișnuit să mă uit în continuu, nu sunt obișnuit cu chestii de genul. Și cu background-ul de Crăciun, hai să pun așa cu Crăciun, măcar aici să ningă, dacă afară la mine, ce puțin drobetatul Severin nu ninge mai deloc. Ne bătem cu pietre și nămol, dar cu zăpadă nici de cum, nu ne bătem cu zăpadă, ca să zicem așa. Bine, ne-am văzut, ne știam deja din liceu, am zis hai să, până la urmă, să continuăm, să facem ceva frumos, adică cumva să continuăm chestia aceasta, să nu ne oprim aici. Am continuat, bineînțeles, începutul de relații tot timpul este frumos, fără greșeli de ambele părți, pentru că cumva te cunoști, doar nu o să stai toată viața și ceva de genul, bă, toată viața o să stau cu acea persoană, eu vreau în fiecare zi, vreau să o cuceresc. Dar ce ești, brother, ești muntele Everest? Ce munte ești să te cuceresc în continuu în fiecare zi? Adică, nu știu, ceva de genul își dorea în fiecare zi să fie o cucerire continuă, dude, o cucerire și o, nu știu cum să zic eu, habar n-am, nu știu, în fine. Ne-am cunoscut, am continuat după câteva luni în care, sincer, am simțit că este pe placul meu, că este pe sufletul meu alături de mine și așa mai departe, pentru că, v-am zis, începuturile tot timpul sunt frumoase, siropoase și mai știu eu ce altceva. Am decis ca cumva să vă arăt pe canalul de YouTube și am făcut o mare greșeală într-adevăr, nu cred că se va mai întâmpla greșeala aceasta pe viitor, pentru că, efectiv, voi fiind comunitatea mea și susținându-mă pe mine, automat susțineți și acea persoană. Indirect, direct sau indirect, o susțineți. Și după aceea mă veți întreba în continuu, unde este, când filmezi cu ea, când faci live-uri și așa mai departe. Și mi-este super aiurea când e cel mai nasol moment când te desparți și efectiv, bineînțeles, ați văzut că am șters toate videoclipurile, toate live-urile, n-am vrut să mai las pe canal absolut nimic. Le lăsam dacă cumva se termina mult mai frumos. Dar o să vedeți că s-a terminat cumva mai ciudat. În fine, deci pe viitor o să mă gândesc mult mai bine dacă o să am o relație, dacă am o relație, o să mă gândesc mult mai bine dacă o să fie ceva serios, după un foarte mult timp, să o pot arăta pe canal, să vă o pot prezenta vouă, decât când o să am ceva foarte serios. Deci am zis chestia asta și sper să mă țin de promisiune. Ok? Bun. Am simțit chestia asta, nu am fost genul ăla de persoană și nu sunt genul ăla de persoane cu care să umble și să vorbească cu 5-10 fete, să fie rușine să postez o poză pe Instagram sau să o arăt pe canalul de YouTube sau așa mai departe, pentru că n-am nimic de ascuns. Eu când vorbesc sau când sunt cu o fată, sunt decât cu acea fată, dacă nu-mi convine sau nici de cum să stau de milă cu ea sau mai știu orice altă chestie materială sau whatever, nu o să fac, nu o să fac chestia asta. Stau decât cu o singură persoană pentru că îmi place, este pe sufletul meu, este pe gustul meu și din cauza asta îmi place cumva să mă și laud cu acea persoană. Mi se pare destul de normal, atâta timp cât ești mândru de acea persoană. Bineînțeles, am postat și pe Instagram, am pus și un prim videoclip pe canal. Acum o să vină partea aia mai nasoală pe care probabil voi nu știa sau habar n-am. E bine, videoclipurile, live-urile de pe canal și așa mai departe au fost cumva forțate. Adică a fost din plăcerea mea, a fost cumva o rugăminte, o chestie de genul, bă, hai să facem ceva frumos, să te prezint pe live, pentru că foarte mulți dintre voi ați văzut, ați și auzit de la mine și ați foarte nerăbdători să o arăt. Nu am făcut chestii de genul să o las misterioasă sau să mai știu eu ce altceva, ca să atrag audiență, vizionări, like-uri și așa mai departe. Și nu bat vreun apropo sau ceva de genul, doar că nu am vrut să trag de acea persoană, adică să trag de ea, doar pentru a-mi crește canalul, de a crește în audiență, de a putea face bani de pe urma ei, că până la urmă nu era ăsta scopul. Scopul meu era să facem ceva frumos, să fie ceva, să creăm un conținut frumos și pentru voi, dar și pentru noi. Ei bine, nu a venit decât din partea mea. Nu a venit și din partea ei, din păcate. Era forțat tot timpul când luam să filmez un videoclip sau să fac un live. Cred că v-ați dat și voi seama cumva că era puțin
nu neapărat retrasă, dar vorbea așa ca să fie vorbit. Nu era genul ăla de persoană care să se implice, să-mi fie drag de persoana aceea de lângă mine, că bă, e sufletul meu. E sufletul meu cum vorbește, cum se comportă, bă, să fie 1v1 cu mine, frate. Așa îmi doresc eu o persoană, să fie 1v1 cu mine, să fie pe sufletul meu. E bine, da, într-adevăr, și când a făcut alea cu dulciile japoneze, era o grămadă, deci mi-a făcut o grămadă de nervi atunci. Când spunea că arată nu știu cum, că e grasă, că nu s-a machiat cum trebuie sau mai știu orice altceva, că nu-i place cum e îmbrăcată, că arată nu știu cum. Și mi-a făcut o grămadă de nervi. Adică eu sunt genul ăla punctual în care, bă, dacă stabilesc o oră să vii la mine sau să filmăm sau să facem ceva, bro, eu mă țin de promisiune. Stabilesc o oră în care să ieșim în ora sau ceva de genul, bă, mă țin de promisiune. Ați văzut tot timpul când fac live-uri și când postez episoade? Postez la aceeași oră. Că mai întârzi 2-3 minute, asta este, niciodată n-am întârziat 30 de minute, o oră sau să anulez ceva. Mie tot timpul mi-a plăcut să fiu punctual. E bine, chestia asta cumva a fost destul de aiurea pentru mine. De asta și am întrerupt ulterior să mai postez sau să mai aduc pe canal să mai facem lucruri de genul ăsta împreună. Am oprit toată chestia asta, nu am vrut să mai continui. Încă o paranteză pe care o fac. Când am postat primul episod, au apărut foarte multe comentarii de hate. Suntem obișnuiți și de asta o să vă și explic după aceea. Să nu mai fiți răi și în general să nu mai dați cu hate unul în celălalt. Au apărut comentarii de hate, că bă, ce urâtă e asta, că e de etnie romă, bine știți voi cuvântul românesc. Deci ce urâtă e, cum arată, ce față are, ce cap are, de unde ai luat-o și așa mai departe. Numai chestii de jigniri. Eu, ca să fiu băiat așa, în momentul acela m-am simțit eu mega prost, pentru că eu tot timpul vreau și mă gândesc, bă, cum aș simți eu dacă m-aș pune în situația ei sau situația lui sau așa mai departe. Tot timpul am grijă la oameni, am grijă cum mă comport și tot timpul mă gândesc, bă, mie, cum mi-ar veni, cum mi-ar pica dacă s-ar întâmpla chestia asta. Ei bine, în momentul acela există o posibilitate la YouTube să blocheze anumite comentarii jignitoare. Cum ar veni proastă, urâtă, ce cap ai, cum arăți și mai știu orice altceva. Am blocat toate comentariile posibile și imposibile. Acumva, să nu vină pe live, când am făcut un live, să nu vină pe live și să vadă tot felul de comentarii urâte, jignitoare și așa mai departe, pentru că pică foarte urât. Uite, eu cel puțin, de-a lungul timpului, mulți se leagă de nasul meu, că am nasul nu știu cum, borcănat, mare și așa mai departe. Și nu am nimic împotriva, adică dacă era să mă iau de gura lumii, până acum nu făceam YouTube. Nu ajungeam aici să am audiența aceasta, nu ajungeam să am aproape 600.000 de abonați și vă mulțumesc mult de tot că sunteți alături de mine și că mă susțineți. Nu ajungeam să fac toată chestia asta dacă ascultam de gura lumii. Dar, fiind la început și neștiind cum stă treaba, am zis, bă, hai cumva să fac chestia asta să nu se simtă prost. Vreau să se simtă cât se poate de bine. Nu contează atâta timp cât mie îmi place, voi puteți să spuneți orice. Atâta timp cât mie îmi place, nimeni nu poate să comenteze sau să îmi pună o interdicție, bă, nu mai face chestia asta sau să mă opresc să zic, mamă, păi uite frate cât ți-au criticat-o, dude, păi eu acum o să fiu hate-uit, o să fiu huiduit, doar că am ales această persoană să o arăt pe live. Doamne ferește, nici prin cap nu mi-a trecut chestia asta, am continuat, am blocat cuvintele acelea, lumea era, vorbește, mai mult sau mai puțin vrea să-ți vadă reacția, să te enervezi. E bine, am făcut chestia aceasta, am blocat toate cuvintele. Eventual a venit pe live. Încă o chestie ce am văzut-o pe TikTok în care spunea cineva în comentarii că l-a înșelat cea de etnie romă urâtă. Gen, aia de etnie romă urâtă. Sau ceva de genul. Dude, în primul rând nici nu era de etnie romă. Și chiar dacă era, atâta timp cât mie îmi plăcea, nu avea nimic împotrivă. Și în al doilea rând nu m-a înșelat. Sau cel puțin așa cred. Adică nu sunt genul ăla de persoană care să stau ca polițaiul, să stau ca gardianul, să mă duc să păzesc cu o anumită persoană, vreau totul să vină de la sine. Eu așa țin să cred și nu vreau să spun prea multe, dar în sufletul meu țin să cred că nu cred că s-a întâmplat chestia aceasta. Bun. Deci, încă o chestie ce vreau să vă spun, vă rog din sufletul meu, nu mai fiți răi unul cu celălalt, nu mai dați hate, chiar dacă sunteți copii, chiar dacă sunteți în fața tastaturii, încercați să fiți mai buni, pentru că toate chestiile astea, plecând din fața tastaturii, pleacă și la școală și în viața reală și peste tot. De aceea foarte mult intervin certurile și chestiile astea în care te legi de oameni, în care zici, bă, că ești gras, că ești urât, că arăți nu știu cum, că ești sărac, că ești bogat și mai știu orice altceva.
încercați să fiți mai buni unii cu ceilalți, pentru că, din nou vă spun, puneți-vă în situația acelei persoane să fii tu și să-și bată joc de tine. Nici ție nu cred că ți-ar conveni. Tu de ce ai vrea să-ți bați joc de anumită persoană? Încercați să fiți mult mai buni și să nu mai dați cu ură și cu jigniri la cum arată o persoană sau de ce nie sau așa mai departe, atâta timp când nu cunoașteți acea persoană, nu cunoașteți sufletul ei și nu cunoașteți cum este cu adevărat acea persoană. Deci vă rog mult de tot cei care mă urmăriți să faceți chestia asta în care să nu mai dați cu hate, să mai aruncați cu hate sau să vorbiți de rău o anumită persoană. Cel puțin cum arată. Nu vă mai legați de asta, bro. Atâta timp cât ție îți place, stai cu persoana aceea, atâta timp cât este pe placul tău, stai cu persoana aceea, nu asculta de gura celorlalți, pentru că tot timpul, și dacă e de bine și dacă e de rău, o să comenteze. Deci indiferent de situație. Ulterior v-am zis asta cu videoclipurile și cu live-urile foarte... în fine, a fost și la eveniment, am luat-o cu mine peste tot, pentru că mi-am dorit din nou, din suflet, să fie alături de mine. Să fie alături de mine, eu să fiu alături de ea și a avut ceva probleme cu stomacelul, pentru că gen avea probleme de foarte mult timp, am fost și cu ea și alături de tatăl meu la spital, am fost alături de ea până la capăt, indiferent de ce s-a întâmplat, niciodată nu m-am dat înapoi sau cumva, știi cum e vorba aia, la greu să mă dau în spate. Am fost alături de ea până la un moment dat în care ne-am îndepărtat, într-adevăr nu ne-am mai înțeles, ne repetam foarte mult, vorbeam același lucru. Orașul e mic, Drobeta este foarte mic, orașul, faci 10 minute cu mașina, cu semafoare, 10 minute cu mașina și treci tot orașul. Când o paranteză cu eveniment, că mi-am adus aminte acum și de asta, nu știu, mă trec cumva emoțiile, bă, iar am emoțiile alea foarte, dar emoții de bine, ca să zic așa. Spunându-vă chestia asta să nu mai fiți răi unul cu celălalt și că cel mai mult este important să fii sănătos, să nu depinzi de o persoană, să stai cu o persoană doar de dragul relației sau doar că ai un anumit, ai stat câțiva ani împreună sau să stai în continuu în certuri și așa mai departe. Vreau doar să vă dau un exemplu bun de la eveniment. Când am fost la BGV, o să vă las și momente, când am fost la BGV, bineînțeles la Vodafone, în cadrul evenimentului Vodafone, pe scenă, am văzut un copil care era în scaun cu rotile. L-am văzut undeva prin spate. Și băiatul din spate de acolo. În galben, cu tricou galben. Cu tricou galben, da, o să avem nevoie de ajutor aici. Da, o să găsim ajutor. O să mă rog pe colegii mei din spate. Nu, Mădălin, nu tu. Are cine să ajute. Mădălin? Da? Mădălin? O să-i rog pe colegii mei să ajute. Haide tu aici să continuăm. Okay. Dar sunt convins că în spate regia mă aude și o să trimit acum niște oameni să rezolve situația. Și el, săracul, gen toți erau pe lângă scenă cu mâinile ridicate sus. Bine, asta cred că e pleonazm, mâinile ridicate. În fine, mâinile ridicate, mai ca să se apropie de scenă și pe el l-am văzut singurul cu mâna sus așa în spate, pe scaun. Îl știam deja, îl văzusem de când mă plimbasem pe acolo, văzusem deja că era în public. Și am zis, în prima fază, când am intrat, când eram în spate în backstage, am urcat pe scenă și am zis, bă, eu am toată puterea. Dacă aleg pe cineva din public, este imposibil să nu le aleagă de acolo. Și am zis, bă, hai să-l aleg pe băiatul acesta, pentru că cred că nici prin gândurile lui cele mai bune nu o să-i treacă prin cap că îl voi alege și că va juca alături de mine. Pentru că, efectiv, el fiind în scaun cu rotile, era destul de greu ca să urce pe scenă și să vină alături ca să joace. Și am zis, bă, hai să-i fac o surpriză, să mă duc și să-l aleg pe el din spate și să vină să joace alături de mine. Chiar în momentul acela îmi spuneau cei din backstage, bă, orice ar fi, nu cobor de pe scenă, eu am vrut să-i dau o mână de ajutor, să-l ajut, după aceea mi-a zis că, Mădălin, nu stai aici pe scenă pentru că avem noi oameni care să ajute. L-au ridicat, a venit alături de mine și efectiv mi-a mulțumit, a fost super bucuros. Tu, trebuie să spui ce poartă, cel cu tricou. Salut! Tu, da. Tricou negru, ok. Încântat, n-ai pentru ce. Și de asta vă zic, bucurați-vă că sunteți sănătoși, că aveți niște părinți alături de voi sănătoși și nu vă lăsați cumva dezamăgiți sau cumva demotivați de anumite persoane care efectiv ele sunt ca să vă facă rău sau să atragă cumva o energie foarte aiurea asupra voastră sau să vă schimbe într-un anumit fel. Încercați să fiți voi și să nu fiți schimbați și bucurați-vă de sănătate, pentru că mulți și-ar dori să aibă ce aveți voi și efectiv nu pot. Aveți două mâini, două picioare, aveți o familie alături de voi, asta este tot ceea ce contează. Nu vă mai lăsați influențați de anumite persoane doar de dragul unei relații sau doar de dragul unei anumite situații în care ai foarte mulți ani. Am văzut că gen, am cunoștințe care s-au despărțit și cu copil și după 5 ani, 10 ani, bro, nu trebuie să stai legat de anumită persoană atâta timp cât nu ești fericit și nu ești bucuros. În fine,
Mă bucur încă o dată că am putut să fac acel copil fericit. Încă mi-aduc aminte și sunt amintirile la pe care nu poți să le uiți, oricât ai vrea, nu poți să le uiți absolut deloc. Și sincer, bă, într-adevăr, sunt momente care cumva te lasă cumva marcat pe viață și cel mai bine în viață este să faci bine decât rău, părerea mea, nu știu, asta sunt eu de părerea aceasta, sunt ați văzut de fiecare dată din puținul meu și din ceea ce fac eu mai dăm și giveaway-uri și chestii de genul, nu știu, îmi place că și eu eram copil și îmi plăcea când făceam cadouri sau când se întâmpla ceva. În fine, continuăm, deci este foarte mic orașul acesta și de asta mă gândesc în viitor să mă mut, dar cumva undeva, nu știu, nu măcar să nu mă mut în Timișoara pentru că este cam același lucru, Oltenia. Bucureștiul e mult prea mare și nu știu dacă pot să mă acomodez bine și Clujul e mare. Dar în Oltenia cumva oamenii suntem puțin așa, nu neapărat că toți, dar suntem puțin așa mai orgolioși, mai răi între noi, nu știu, realizez eu sau poate că mint cu chestia asta, nu știu. Poate că mint sau poate că nu am dreptate, puteți să-mi spuneți chestia asta. Mare parte oltenii noi suntem așa mai iuți, nu neapărat bătăioși, dar cumva dacă vezi pe unul că se ridică, de ce s-a ridicat ăla? De ce a făcut ăla așa? De ce și-a luat ăla așa? Păi nu e bine că a făcut nu știu ce manevre sau mai știu orice altă chestie. Înțelegeți ce vreau să zic? Am dat un exemplu. Ei bine, drobedatul se vede foarte mic, nu aveam pe unde să ies sau chestii de genul. Tot timpul când era nevoie mă duceam la ea sau eu la mine, o luam pentru că cumva stătea la ieșire din oraș, nu vreau să spun exact locul. Stătea la ieșire din oraș, mă ducea tot timpul cu mașină, mă duceam, o aduceam, nu era problemă de chestia asta atâta timp cât simțeam și îmi doream foarte mult să o văd. După aceea ulterior s-a mutat cu chirie în oraș, mergeam la ea, venea la mine, nu era nicio problemă. Era gen totul normal. Până când cumva ne-am răcit și într-adevăr la un moment dat când chiar îmi doream, adică de foarte multe ori îmi doream să ne vedem sau chestii de genul, tot timpul evita. Știu că era și un moment în care mi s-a furat contul, mi se furase contul, îmi închisesem live-ul, îl recuperasem, totul bine și frumos și totuși am zis, bă, uite dacă tot am închis live-ul și am timp, ce ar fi să ne vedem? Să vin la tine să ne vedem pana mea. Și a zis că nu mă simt bine, că sunt obosită, că bla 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 bla. Ok, de acolo m-am prins și a fost ceva de genul, bro. Oricât de mult ți-ai dori cu o persoană, gen, ai face, bă, și 5 minute și 10 minute, oricât de mult ți-ai dori, te-ai duce la ea doar să o vezi sau să stai puțin sau chestii de genul. Cât de obosit ai fi sau cât de genul, cât de, nu știu, oricum ai fi, să te simți rău, dacă vrei 5 minute, 10 minute, tot te vezi cu acea persoană. De acolo mi-am dat seama, nici nu am mai insistat. Ulterior, exact cum vă spuneam, a venit 1 august, era ziua ei, făceam și un an de relație, tot ce se întâmplase, gen, ne răcisem foarte mult. Ulterior, bineînțeles că eu am făcut pauză de la live în ziua aceea, am fost de dimineață, m-am trezit de dimineață, să mă duc să-i cumpăr un cadou frumos, să fac ceva frumos de ziua ei, bineînțeles, pe lângă faptul să nu vă zic că zicea că ba vorbește cu frate, să ba că face baie, că ba că face cu nu știu ce, de-abia a răspuns la mesaj, așa scârbit a răspuns la mesaj, no, hai, vino și tu să ne vedem sau ceva de genul, pe lângă faptul că v-am zis că ea stătea cu chirie și era și mama ei alături de ea, gen, în oraș. M-am dus la ea, bineînțeles că m-am dus, m-a rugat cu un suc, bă, sincer, la prima vedere era complet schimbat, gen, nu mai era persoana pe care o cunoșteam eu, era complet schimbată, nu mai recunoșteam absolut deloc. Nu vreau să spun cum, în ce mod, că până la urmă n-ați cunoscut-o gen personal sau whatever, dar era complet schimbată. Puteai și îți poți da foarte ușor seama când o persoană este schimbată și nu mai este cea de dinainte. Numai să fii foarte prost și să eviți chestia asta și să nu-ți dai seama. E bine, am văzut că era foarte schimbată, m-a rugat cu un suc, cu nimic altceva, fiind ziua ei, adică eu când a fost ziua mea, bro, părinții mei, bă, și dacă n-au avut niciun ban și dacă a trebuit să se împrumute, dude, un tort acolo cu niște lumânări pe tortul acela, bă, tot am avut, frate, și acolo din puținul meu sau din puținul alor mei, bă, erau fericiți, gen, dădeau și la ceilalți, și la vecini, și la ceilalți oameni din cartier, dacă se putea. Bă, nu m-a rugat cu absolut nimic de genul ăsta, nu a avut sau habar n-am, trecem peste asta, a fost decât o paranteză. Pe lângă faptul că după aceea, după anumit timp în care am stat și am mai vorbit cu mama ei că cu ea nu prea mai aveam ce să mai discut sau habar n-am, nu știu ce se întâmplase, de zici că eram, Doamne, ferească Dumnezeu, zici că eram cu mama ei, nu eram cu ea, știi? Adică, bă, ești ceva de genul boom, așa la creier, de asta mi-a luat ceva timp să-mi revin, nu știu. Îmi povestește că o să se vadă cu prieteni în oraș,
și că ea se pregătește, s-a dus pe acolo, s-a pregătit, whatever. În momentul în care eu mai rămăsesem să mai vorbesc cu mama ei de anumite chestii, de-astea universale, de zi cu zi și așa mai departe. Momentul acela când am auzit, am rămas ceva de genul masc și am zis, păi ok, hai că vin și eu, că și așa nu fac live. Momentul acela spusesem că nici eu nu am mâncat, chiar dacă mâncasem, că era urât să spun chestia asta. Am zis că nici eu nu am mâncat, hai că vin și eu. Și zice, nu, că se simte prost că știe că sunt cu tine împreună și se simte prost că ea e singură și eu să ies doar cu ea. În momentul ăla am fost ceva de genul în mintea mea, bă, what? Adică noi am stat împreună, în aceeași casă, am mâncat împreună, amintiri peste amintiri și tu nu vrei să ieșim chiar de ziua ta și când ne împlinim un an de relație și vrei să ieși cu prietena ta și nu vrei să stăm împreună? Dar am zis-o cumva pe moment în mintea mea, nici de cum să o zic cu voce tare sau să fiu de genul ăla de persoană care, băi, cum mă, frate, mă, așa ceva, să mă exteriorizez. A fost în sufletul meu, poate că a fost bine, poate că a fost rău, nu știu ce să spun chestia asta, nu știu dacă... Cred că a fost mult mai bine așa. Am înțeles, am zis, ok, bun, ulterior, am mai stat vreo 2-3 minute, m-am îmbrăcat și am zis, ok, păi eu atunci plec. Și, ok, a zis că nimic, ok, am plecat. Și vreau acum să vă întreb pe voi. Puneți-vă în situația mea. Voi cum ați fi reacționat atunci? Sau ceva de genul, doar să vă explic. Să chem pe oricine de pe YouTube, orice abonat la ziua mea. Bă, și dacă nu te cunosc și te cunosc pentru prima dată, cum ar fi eu să spun să te chem la mine acasă și să zic, bă, eu plec în oraș, tu faci ce vrei tu. Adică, pana mea, nu mă interesează, fă ce vrei. Ori stai aici, ori pleci, nu mă interesează, eu mă duc pe treaba mea. Bă, și dacă e un necunoscut și le iau de pe stradă, mă simt extraordinar de prost să fac chestia asta. Adică e o bătaie de joc la superlativ sau nu știu cum să vă spun. Și, bă, și orice altă persoană de pe stradă pe care o iei, nu poți să faci treaba asta, man, nu poți să faci treaba asta. Înțeles, mama ei n-a spus nimic, ceea ce din nou m-a făcut să rămân și mai ceva de genul boom, n-a zis nimic legat de treaba asta, adică cred că dacă era să se întâmple chestia asta, să fac eu treaba asta la mine acasă, maica mea mă bătea. Deci pe cuvântul meu de onoare mă jur, camera e întoarsă, dar cumva mă jur cu mâna pe inimă, chiar dacă voi vedeți în partea dreaptă, că dacă eram eu și făceam treaba asta acasă și mă auzea maica mea, cred că mă bătea. Cred că în secunda 2 nu ieșea ea, nu pleca ea, plecam eu afară. Ce mă scotea pe mine afară, dacă era maica mea. Adică, cum naiba să faci chestia asta într-un an de relație, să faci chestia asta, mi se pare ceva, nu știu. Nu credeam că mai există persoane de genul ăsta, gen atât de... Nici nu știu cum să spun, că eu nu vreau să jignesc o anumită persoană, dar persoane care să nu-i pese, persoane care automat să nu intereseze absolut nimic de ceea ce s-a întâmplat sau ce a fost în spate și cumva să te calce, nu știu, în ultimul hal, până în momentul acela să te calce în ultimul hal. Nu credeam că sunt persoane de genul ăsta, sincer să vă spun. Am simțit super prost în momentul acela, v-am spus, v-am și explicat. Puneți-vă în situația mea, adică să faceți chestia asta, mi se pare, și dacă e pe un necunoscut, tot e super aiurea. Oricărui necunoscut îi spui treaba asta, ți se pare super aiurea. Ulterior am plecat, bineînțeles că eram cu mașina, am dus mașină, efectiv, am plâns la propriu de nervi, de emoții, de nu știu, a trebuit neapărat să mă descarc, trebuie să vă spun și chestia asta. Nu am mai plâns de când a murit bunicul meu. La fel, când a fost atunci, mi se pare, când am luat-o pe Piper, ultimul meu brawler epic pe care l-am deblocat, atunci murise bunicul meu și, într-adevăr, pentru cei care ziceți chestia asta, că bă, mă, de niciodată n-ai probleme sau mai știu eu ce, chiar dacă am avut probleme, chiar dacă s-a întâmplat ce s-a întâmplat, eu am rămas tare din simplu fapt că nu trebuie să vă arăt vouă tristețea și chestiile astea care se întâmplă, pentru că voi automat o să vă dați seama că, bă, s-a întâmplat ceva cu el. Se întâmplă ceva cu el, nu vreau să vă transmite energia asta negativă, tot timpul ați văzut că am făcut Caterinca, am fost bine dispus, mai mult sau mai puțin, m-am mai enervat și pe joc, pentru că ăsta este cumva dezavantajul meu, ăsta este defectul meu, pentru că îmi plac jocurile și cumva sunt foarte competitiv și mă enervez destul de rapid când pierd, dar într-adevăr
trebuie să fii tare pe YouTube, chiar dacă ai foarte multe probleme în spate, trebuie să lași pe nimeni să spună, nu știu, să spună sau să vadă că nu ești bine sau mai știu orice altceva. Am dus în mașină, exact cum spuneam, am plâns de nervi, m-am gândit că, bă, nu știu cum, nu știu, gen, mi-a trecut tot felul de amintiri prin cap. Nu știu de ce am continuat, de ce am ținut cu dinții să, nu știu, tot să ne vedem și așa mai departe. Nu credeam că se va întâmpla chestia asta, sincer să vă spun. Automat i-am dat bloc de peste tot. Nu a mai existat nici măcar un cuvânt sau o explicație de genul ăsta. Adică o explicație de genul ăsta la chestia asta nu cred că ar mai exista. Nu cred că ar mai exista, sincer. Atât. Punct. M-am dus în mașină și o chestie foarte tare, o întâmplare foarte tare, stând în mașină acolo, gen, că n-am vrut să mă duc direct acasă, fiind în starea în care eram. Erau niște copii pe acolo, erau 2 băieți și o fată care toți se învârteau, am văzut, eu nu știu dacă știți, cei care este din Severin Crișanu, pe acolo. Și am stat în mașină și erau 2 băieți și o fată care tot dădeau târcoale pe acolo, mi-am dat seama, dar nu știam ce se întâmplă, dacă chiar mă văzuseră sau nu. Și a venit la mine, a bătut în geam și a zis, tu ești Mădălin de pe YouTube? Și am zis, da. Și a zis, poți, te rog să faci și noi o poză pentru că te urmărim de foarte mult timp și apreciem ceea ce faci. Bă, și în momentul acela am avut, deși credeți-vă pe cuvânt, cum zice Dorian, piele de găină. În momentul acela am zis, bă, uite ce persoane faine am, ce comunitate faină. Nu i-am văzut în viața mea. Ei m-au văzut pe YouTube doar prin intermediul unui telefon. Au venit la mine, mi-au cerut o poză, am făcut o poză cu ei, mi-au mulțumit, erau mega bucuroși, doar cu o singură poză, doar că am vorbit cu ei, bă, erau foarte bucuroși și cumva m-am gândit așa și mi-am dat un fel de energie și am zis, bă, dacă aceste persoane cu care nu m-am văzut niciodată și sunt atât de bucuroase și le-am făcut o bucurie, da, apare o persoană cu care, bă, stai alături de ea, ești alături de ea și la bine și la rău și să fie atât de distantă și să se întâmple chestia asta, mi s-a părut ceva de genul, din nou, o explozie de creier pe moment. Adică persoane pe care nu le-ai văzut niciodată să fie atât de deschise, atât de faine cu tine și o persoană care a fost alături să te trateze în așa hal, chestia asta m-a demoralizat foarte tare. Deci m-a demoralizat în timp foarte tare și cumva a trebuit să-mi revin singur și să-mi dau seama că până la urmă nu a fost ce a trebuit. Acum întorcându-mă, asta e un fel ca cum e ăla cu Titanicul, întorcându-mă de la început, am auzit de ceva timp ca și cum s-ar fi împăcat cu fostul. Fostul de care vă spuneam că asta cu el cum a stat din milă sau habar n-am, nu știu din ce chestia asta cu el, că cum s-a comportat și așa mai departe. Și exact ce vă spuneam, Dumnezeu este mare și are grijă de toți. Mai mult sau mai puțin te va întoarce și îți va da fix pe placul tău și pe sufletul tău. Acum, dacă chiar este așa sau dacă chiar nu este așa, n-am ce să zic. Eu unul cel puțin vreau să-mi continui și să fiu aceeași persoană pe care o cunoașteți. Să cred că fetele în ziua de astăzi nu cred că mai apreciază afecțiunea, bunătatea, dragostea și lucrurile sincer spuse și cred că acceptă mult mai mult, nu știu, batjocura, bătaia de joc, momentul ăla în care vorbește cu încă 5-10 și ea acolo pe listă și cumva se simte mai specială că îi răspunde mai des sau mai știu orice altceva. Eu niciodată n-am putut să fiu genul ăsta de persoană. Niciodată. Nu am vrut cumva automat să-mi caut relație după ceea ce mi s-a întâmplat din simplu fapt că nu am vrut să-mi bat joc de altcineva. Adică când ții la o persoană și iubești destul de mult, e destul de greu să-ți faci imediat o altă relație doar ca să uiți sau doar ca să cumva să te descarci la acea persoană din trecutul pe care l-ai avut tu. Cred că nicio persoană nu i-ar conveni să te duci tu și să spui toate chestiile care ți s-au întâmplat, să-ți asculte toate chestiile și așa mai departe, tu descărcându-te la ea și după aceea ulterior eu să mă împac cu fostul sau fosta, știi? Ceva de genul ăsta ar fi. Eu n-am căutat chestia asta, ea se pare că mai mult sau mai puțin, dacă chiar a făcut asta, nu știu, dacă a fost la fel din orice altă ipostază, am stat împreună. Eu unul nici până în momentul de față, gen, n-am putut și n-am avut, cum să zic eu, puterea, n-am avut atunci ca să pot vorbi cu o altă persoană sau să pot face o altă relație. Din simplu fapt că nu voiam să-mi bat joc de sentimentele altcuiva. Și de asta vreau să vă spun așa ca de final,
dacă găsiți o persoană pe placul vostru, o persoană care să vă iubească, să fie alături de voi, încercați, vă rog din suflet, să nu vă băteți joc de acea persoană, încercați să o iubiți și să țineți de ea, pentru că e posibil să faci o greșeală fatală în care tu să o înlături și să o pierzi, să nu mai ai nicio cale ca să o poți aduce înapoi, să mai fie alături de tine sau să fie persoana cea dinainte. Bine, ce drept e că aici, în situația mea, nu a fost cazul. Cumva mi-am dat și seama că nu este relația potrivită, nu este relația care să fiu și eu și ea trup și suflet unul pentru celălalt, să fim gen acele suflete cheie, nu știu cum să zic, suflete pereche, dar dacă aveți ocazia asta, încercați, vă rog mult din suflet să nu vă băteți joc, mai bine spuneți, bă, nu-mi place de tine, nu-mi place ce faci, nu-mi place cum arăți sau mai știu orice altceva, dar nu stați cu o persoană doar de a vă bate joc, doar, bine, acum cidete, dacă stai să te gândești, la fete e cam cu du-te vino, pentru că la multe nu îți poți da seama, ori e din punct de vedere material, ori vrea să stea să scape de fostul, să mai știu eu ce, să vrea o altă aventură sau mai știu orice altă chestie, bine, așa e și la băieți, dacă stau bine să mă gândesc. Mă, nu știu, sunt singura persoană care pun prea mult suflet și mă implic, adică ați văzut că și în videoclipuri, și în canalul de YouTube, și în absolut tot ce am făcut, și când am făcut sport, când am făcut atletism, bă, m-am implicat trup și suflet în ceea ce am făcut. Și după aceea când mi s-a întâmplat ceva de genul ăsta, am rămas super dezamăgit. Sunt singura persoană care pune suflet în 2021, adică nu știu, vreau să vă pun o întrebare. Tot timpul am rămas dezamăgit și cu chestii din astea adânci, care mi-au trecut destul de greu. Tot încerc să zic că, bă, nu o să mai pun suflet, că nu o să mai fiu eu genul ăsta de persoană, dar parcă mă gândesc că poate la un moment dat o să-mi dea și Dumnezeu o persoană anume și să-ți bați joc de acea persoană, exact cum vă spuneam mai devreme, și să o pierzi, fix din simplu fapt că cineva te trădează sau ți-a făcut ce ți-a făcut, cred că ar fi destul de aiurea. Și de asta rămân în continuare și țin să cred că voi rămâne în continuare aceeași persoană pe care ați cunoscut-o la început, bună, în ajutorul fiecăruia și care tot timpul nu v-ar învăța la chestii urâte, v-ar învăța la lucruri frumoase. Și sper să aveți și voi de învățat ceva din videoclipul ăsta care este extraordinar de lung. Chiar vreau să-mi lăsați în secția de comentarii, nu știu. Ați stat până la final și ați ascultat această poveste. Dacă vreți să mai fac astfel de povești, uite, chiar și cu atletismul, cum am apucat de sport, cum am terminat sportul, ce s-a întâmplat și așa mai departe, puteți să-mi lăsați în secțiunea de comentarii. Vă pot da mai multe detalii din trecutul meu și din experiența mea. N-am o experiență foarte bogată, mai ales la femei, n-am o experiență foarte bogată. Din simplu fapt că am fost cumva genul ăla de persoane care m-au implicat în alte situații. Nu am fost genul ăla de persoane care, mai zis că nu beau, nu fumez, nu am anturaje de astea nasoale, astfel încât să mă duc prin cluburi sau să pierd timpul sau mai știu orice altă chestie. Cam asta a fost și videoclipul. Eu vă mulțumesc încă o dată, din suflet vă mulțumesc că sunteți alături de mine, că indiferent de situație sunteți alături și să trecem împreună peste aceste probleme. Dacă cumva aveți și voi vreo problemă de genul ăsta, puteți să intrați pe live-uri, puteți să-mi scrieți, puteți să-mi puneți diferite întrebări, dar poate că mulți dintre voi sunteți micuți. Când sunteți micuți, gen relațiile, cred că 1% sau cât e procentajul, 10% se reziste și să fie pe viitor relațiile la o vârstă foarte mică. Ce drept că nici eu nu sunt foarte tânăr sau foarte bătrân, dar am o gândire destul de, cum să zic eu, dezvoltată, chiar dacă nu am o experiență foarte bogată. Deci puteți, gen eu sunt alături de voi, cum și voi sunteți alături de mine și vă mulțumesc încă o dată. Rămâneți aceleași persoane faine care sunteți voi și nu vă schimbați de dragul unei persoane sau doar că vrea acea persoană să te schimbi în ceea ce tu nu-ți dorești sau nu vrei să fii niciodată. Cam asta a fost, vă mulțumesc încă o dată pentru susținere și vă doresc tot binele din lume. Pa, pa!